Bună, Capricorn! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine ce energie are această persoană care vine înspre tine în următoarea perioadă. Ce energie aduce cu sine această persoană care, sau cu care, bineînțeles, tu vei intra în contact în următoarele 7-8 zile. Și vreau să vă amintesc, pentru că am primit tot soiul de comentarii, cele mai multe foarte pozitive și vă mulțumesc pentru acest lucru, însă am primit și un comentariu care m-a atins, nu la voi, nu la Capricorn, poate ar trebui să spun la zodia respectivă, la Fecioară. Voi puteți să intrați în contact cu mai multe persoane în următoarele 7-8 zile, pentru că vorbim despre această perioadă specifică. Da, pentru unii dintre voi este vorba despre acea persoană pentru care voi aveți sentimente profunde de iubire. Dar în aceste citiri eu pot să prind energia poate fi translatată și pentru un prieten, un amic, un membru al familiei, un vecin, un cunoscut, o persoană care este foarte mult în energia mea în această perioadă, ok? Da, se pare că foarte multă lume încă nu înțelege acest principiu și nici nu este dispusă să preia mesajele și acelea subtile care vin odată cu aceste videoclipuri. Dar să mă opresc aici, pentru că munca este și de o parte și de alta. Eu vin cu mesajele și e posibil să rezoneze, bineînțeles, sau e posibil să nu, dar atunci când rezonează, e și de muncă și din partea voastră. Adică nu. Pentru că pentru a intra în subconștientul vostru sau în inconștientul vostru, pentru a vedea sau pentru a primi aceste mesaje simbolice, e de muncă și din partea voastră. Ok, hai să văd că chiar nu vreau să cert pe nimeni și nici măcar nu asta fac. Voiam doar să amintesc. Pentru tine, uite că au venit mai multe cărți. Văd confuzie, remarcabil și mariaj. Și la baza pachetului ce avem, receptiv. Fii gata să primești ceea ce soarta ți-a pregătit ție. Pentru unii dintre voi poate mergeți la o nuntă. Poate este vorba despre căsnicia voastră. Poate sunteți deja căsătoriți. Și e și ceva aici care aduce confuzie, însă universul în același timp te îndeamnă să te folosești de acele ancore pe care tu ți le-ai format încă de la început de căsnicie, dacă sunteți căsătoriți, sau încă de la începutul relației. Și când mă refer la ancore, mă refer la acele amintiri care au o intensitate emoțională asociată lor și care prin acea intensitate emoțională care le este asociată acelor amintiri, ele revin în mintea noastră și când revin sunt denumite ancore pentru că ne reamintesc și ne transpun din nou în acea stare. Și astfel ne reamintim ce frumos era, nu? Spre exemplu. Hai să vedem ce are tarotul să ne transmită. Să vedem ce are tarotul să transmită aici. Pentru Capricorn, te rog, Spirit, să mă ajuți cu mesajele pentru Capricorn.
Eu am purificat pachetele de cărți chiar înainte de a începe citirile. Bineînțeles, mi-am spus intențiile și rugăciunea pe care o spun eu înainte de citire. Și văd 9 de monede, este o carte de monede și te reprezintă pe tine, tu fiind semn de pământ. Poate ai de a face cu un scorpion, văd cartea moartea, temperanța, marele preot. Marele preot, scorpion, taur, săgetător văd aici, între arcanele majore. Nu știu de ce am un blank aici. E ca și cum cineva își alege independența dintr-o căsnicie, E ceva cu confuzie, e clar, am văzut asta încă de la început de citire aici. Dar e posibil că în această relație destul de lungă durată, în această conexiune, în această căsnicie, cineva își alege independența. 9 de monede este iarăși o carte care aduce în prim plan acea energie de preîmpărăteasă. O persoană îngrijită, o persoană care știe să facă rai din ceea ce are, muncitoare, iarăși, și care a început să culeagă roadele din grădina sa, grădina pe care a îngrijit-o personal. Și este și o persoană îngrijită care se îngrijește nu doar de această grădină, cât și de ea, de sine. Uite cât de frumoasă este această persoană din această carte. Posibil tu ești văzută astfel. Văd faetonul, poate ai de a face cu un rac în sentimentele acestei persoane. 5 de spade, 10 de spade, Marea Preoteasă, 4 de monede, 5 de cupe, puterea. Și în sfatul pentru tine din partea sinelui tău înalt avem acest card, Cavalerul de spade. Da. De ce puterea? De fapt, nu. De ce faetonul? Scuze. De ce faetonul? Faetonul, așa cum am spus, poate să vorbească despre un rac. Faetonul poate să anunțe faptul că există distanță între tine și această persoană. Faetonul arată și faptul că această persoană poate s-a pus în mișcare, însă în felul în care, pentru că avem și această mare preoteasă, în felul în care se arată și aceste cărți de aici, eu mă gândesc că această persoană a plecat. Nu știu dacă s-a detașat și din punct de vedere emoțional, pentru că hai să vedem. 10 de spade. Se simte trădată această persoană. Și să știi că are această ofertă de ceva stabil. Poate chiar are un cadou pentru tine, o sumă de bani, ceva de genul acesta, cu acest as de monede. Poate veni și cu comunicarea această persoană, dar cred că foarte multe lucruri, e ca și cum foarte multe lucruri s-au întâmplat între voi și acum parcă din partea ta e posibil să nu mai existe atât de multă încredere, pentru că văd acest 4 de monede în sentimentele tale și e ca și cum în sentimentele tale tu nu mai ești deschisă. A existat dezamăgirea aici și asta reprezintă și provocarea. Avem și 5-ul de cupe și pajul de monede. Poate unul dintre voi chiar și-a făcut speranțe aici. Și uite, și 4 de monede din nou. Și 8 de bute, 9 de spade.
Poate unul dintre voi chiar și-a făcut speranțe aici, poate amândoi v-ați făcut speranțe că în sfârșit ceva va funcționa în această conexiune, că în sfârșit v-ați găsit acea persoană pentru care se merită și pentru care cu adevărat aveți sentimente. Dar ce este cu această mare preoteasă? 7 de monede. Dezamăgire. Dezamăgire și aici. Și marea preoteasă e mai retrasă, e solitară, e cu sine, e o persoană extrem de înțeleaptă în felul în care se arată această persoană. Ea știe adevărul, intuitiv îl recunoaște. Și posibil și tu. Dar văd acest 7 de monede care vine, cred, cu așteptare, poate chiar cu dezamăgire, pentru că este subliniată această idee de prea multe ori aici în citirea ta. Și asta din cauza conflictului dintre voi. Deci acest 5 de spade în gândurile acestei persoane. 5-ul de spade, să știi că poate să vorbească și despre gelozie. E o carte a decepției, e o carte a conflictului. Ceva s-a întâmplat aici între voi, pentru că văd și aceste intenții ale acestei persoane de a pune punct la ceva anume. De ce 5 de spade? Împărăteasa. Împărăteasa e toată frumusețe și amintește-ți că am avut acest 9 de monede la baza pachetului, în energia generală a întregii citiri, energie de preîmpărăteasă. Poate să vorbească despre un taur, o balanță, dar poate fi reprezentativ pentru acest card, pentru oricare din cele 12 semne zodiacale. Eu menționez pentru că și așa m-am obișnuit și sunt persoane care nu sunt atât de familiarizate cu tarotul și poate au nevoie de o confirmare. Însă împărăteasa, să știi că mai poate reprezenta și o mamă. Poate o mamă intervine aici și avem și 9 de bâte și 2 de spade. Nu, cineva intervine aici. Poate o mamă, poate o altă energie feminină. Poate fi și așa. Pentru că aș putea să interpretez această împărăteasă cu 5-ul de spade, împărăteasa ca fiind tu. Dar mi se pare forțat mesajul și nu am să merg acolo. Nu că tu nu ai avea această capacitate de a intra în energia ta feminină, doar că aici așa simt. Împreună cu acest 5 de spade și amintește-ți iarăși de faptul că în acest 5 de spade, în tarotul tradițional, sunt 3 persoane. 2 care se simt înfrânte, plâng și se simt înfrânte pe fundal și una care are acel rânjet de învingător, dar de fapt niciunul nu este învingător în acea situație. Nu știu ce întreține în gândurile sale această persoană, dar îi aduce conflict. Și da. De ce 4 de monede? În sentimentele tale, cartea moarte. Poate tu pur și simplu ai pus punct. Și n-ai vrut să te mai deschizi deloc. Pentru că a existat manipulare aici. Și uite, pasiune, da. Dar cineva a dat dovadă de imaturitate în acest parteneriat, în comunicare. Și eu cred că această persoană te urmărește. Sau tu, sau reciproc, e valabil. Dar cartea moarte vorbește despre transformare
eu aș tinde să spun despre a pune punct la ceva anume, chiar dacă îți este greu și tu ești foarte capabilă să îți setezi ceva anume în minte și să mergi cu acea opțiune până la capăt. Adică nu ești genul care să își plângă de milă, ești foarte hotărât și cu acest 4 de monede nu te văd deschis în fața acestei persoane. De ce 10 de spade în intențiile acestei persoane? Regele de cupe. Și 8 de monede. Mai, să știi că având aceste 10 de spade în substratul acestor cărți, nu aș putea să spun că această persoană intenționează să repare ceva anume. Dimpotrivă, pune punct chiar și la acea speranță că lucrurile se vor remedia în timp. În intențiile sale parcă nu mai crede această persoană că e posibil ca ceva să se schimbe aici. Și avem puterea și regele de cupe poate să reprezinte un semn de apă, un rac, scorpion, pești. De ce puterea? În viitorul posibil apropiat, viitorul apropiat pentru regina de cupe. Și uite cum se privesc cele două personaje din cele două cărți. Foarte interesant. Posibil ca această persoană să aibă și foc pe harta natală, multă pasiune, pentru tine, pe care o simte pentru tine, având puterea aici și regina de cupe, sentimente sunt și de o parte și de cealaltă. Doar că mă gândesc că pot să apară anumite blocaje aici. Blocaje în a merge mai departe în această conexiune împreună și e un mesaj și amintește-ți că e vorba doar de 7-8 zile, ok? Doar de atât. Cavalerul de spade în sfatul pentru tine din partea sinelui tău înalt. Hai să văd și aici și eventual dacă mai e ceva mai revin. Ce este cu acest cavaler de spade în sfatul pentru tine? 4 de bâte. Și 5 de cupe. Și știi cum e? E posibil ca tu să fi fost atât de dezamăgit sau în contextul cu această persoană, amândoi să fi fost atât de dezamăgiți de felul în care au reieșit lucrurile între voi, că nu mai credeți atât de mult în dragoste în general, în această conexiune în mod specific, că nu mai credeți. Dar nu uita de faptul că în funcție de credințele tale, lumea din jur se construiește. Și credințele tale îți ghidează și acțiunile tale. Dacă tu crezi ceva anume cu tărie, lucrul acela îl vezi în exterior. Și unde vreau eu să merg cu ideea mea, atunci când tu îți dorești ceva, pentru că e o porțiune de timp pe care am prins-o pentru unii dintre capricornii pentru care citesc astăzi, dar atunci când tu îți dorești ceva și va trebui ca tu să faci o perioadă de reflexie pentru tine în care să te gândești, îmi doresc eu în continuare această persoană în viața mea și dacă cu adevărat îți dorești această persoană în viața ta, păi 4 de cupe.
4. Da, la tine, Capricorn, parcă nu mai crezi în dragoste. Ți se oferă această cupă din partea Universului, din partea acestei persoane sau din partea Universului prin această persoană, însă parcă nu mai crezi. Nu mai crezi. Și văd 6 de monede. Poate a existat și decepție și văd că îți dorești foarte mult să te îndrepți spre un mal mai liniștit în viața ta și poate chiar să îți alegi independența în planul acesta relațional. Da, posibil de aceea a ieșit acest 9 de monede. Hai să văd și un mesaj de aici. Și ce mai voiam să spun aici, între timp, pe măsură ce vin mesajele, dă-ți voie să simți dezamăgire, dacă asta este, sau tristețe, sau ce simți tu acolo, trădare, durere. Dă-ți voie să simți aceste lucruri, însă nu lăsa ca aceste stări să te definească pe tine așa cum ești tu cu adevărat, pentru că tu nu ești astfel. Bucuria, inspirația, recunoștința, iubirea, pacea, liniștea, calmul, chiar și munca, pentru că tu ești un semn foarte ambițios. SEX. Și totuși este o fațetă a diavolului. Toate cardurile din acest oracol numerotate cu 15 și pe fond negru sunt fațete ale diavolului, sunt mai multe. E o fațetă a diavolului, e ceva toxic aici la mijloc. Cineva care își dorește un nou început cu tine, vezi tu? Și care vrea o familie cu tine, nu doar un nou început. Și vezi, și care își dorește să o iubești în continuare. Bine, că nu poți să îți retragi iubirea pentru o persoană chiar și atunci când ai fost poate chiar trădat. Iubirea e tot acolo, doar că e resimțită diferit, e resimțită dureros. Vreau să văd și un mesaj. Am vorbit la tine foarte mult și vreau să văd un mesaj din partea visului șamanului. Acest oracol. Uite, casa îngrijită. A ieșit foarte mult acest card, casa îngrijită. Și liniștea profundă, meditație și nemișcare. Și am să îți citesc mesajul de aici, deși cred că l-ai mai întâlnit. Claritate și organizare, inventar amănunțit, simbol de bun augur. Dacă lumea ta emoțională se simte dezordonată și murdară și pare că nu reușești să te eliberezi, este timpul să vezi cum te afectează mediul în care trăiești. Lumea ta interioară are un impact uriaș asupra a ceea ce se manifestă în lumea ta exterioară, însă este adevărat și inversul. Poți fi influențat de oamenii care îți populează viața de zi cu zi și de energia obiectelor cu care te înconjori. Practic, tot ce te înconjoară. Acum este momentul să faci un inventar și o curățare completă a mediului în care te afli. Cere claritate din partea relațiilor tale și nu face presupuneri în această perioadă. Comunicarea clară și lipsită de ambiguitate este esențială. E posibil să alegi să renunți la unele persoane din viața ta. Acesta este un lucru bun. În caz contrar, s-ar putea să rămâi prea mult timp în aceste relații din sentimentul de obligație și politețe, deși în realitate nimic nu vă ține împreună.
Respectă-ți cuvântul dat, spune ceea ce vrei să spui și fii dispus să demarezi toate schimbările necesare pentru a face curățenie pe teritoriul tău. Dacă știi că faci ceea ce trebuie, nu contează cine crede altceva. Așadar, în acest moment, imediat ce te asiguri că ai făcut ordine în lucrurile tale, se eliberează energie pentru a începe lucruri noi, pentru a te bucura de viață și a ști cu certitudine că te afli pe drumul cel bun. Ok, aș mai vrea să extrag pentru tine și un mesaj din partea zarurilor. Să vedem ce au acestea să îți transmită. Pentru Capricorn. Uite. Casa a 8-a este casa transformărilor. Este și casa Scorpionului. Văd aici nodul sud. Nodul sud. Și vărsătorul. Poate ai de a face cu un vărsător. Aici am văzut foarte mult apă. Pești, rac. Poate chiar Scorpion. Casa 8-a, bineînțeles, în casa 8-a se regăsește în mod tradițional Scorpionul. Și această casă este guvernată de Pluton. Posibil să existe anumite karme și acest zar, vărsătorul, reprezentat în această citire pentru tine prin vărsător, posibil să vorbească și despre viziunea pe care tu e necesar să ți-o faci în legătură cu această persoană, cumva să lași în urmă ceea ce nu mai poate fi salvat și pentru că vărsătorul este vizionar. Este vizionar. Cam așa văd aici. Și să transformi ceva anume aici. Ok, dragă Capricorn, dacă ai rezonat cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere și un comentariu. Eu îți mulțumesc, te apreciez, te iubesc și te mai aștept aici. Toate bune!